ceva timp liber, mai bine zis. M-am gândit să vă arăt tunari. Multe, foarte multe comentarii cu privire la această baltă. Foarte multe comentarii. Cum că traversează țeava din tunari în, pe canala Ștefănești. Multă mizerie, multă orice. Ca întotdeauna mă voi duce și vom vedea la fața locului. Cum o să faci o ploaie de azi dimineață. Parcă plouă mai tare. Am intrat, aceasta este linia de centură. Și o să vedem la fața locului, nu vorbesc niciodată decât în momentul în care sunt pe balte și mă cu ochii mei. În rest niciodată. Vom vedea. Am intrat în localitatea Tunari. Voi merge la capătul bălții, unde mi s-a spus că este țeavă. Aia e greu. Așa mi se pare cel mai corect la fața locului să vedem ce țeavă trece. Multe, multe comentarii. Poate nu m-ar deranja așa de mult, dar cine mă urmărește știe că cel puțin de 3 ori pe săptămână mă duc la pescuit. Și niciodată am prins un singur pește pe porceac. O rușoară. V-am arătat. Bă, fie n-am prins nimic. Am arătat. Vă arăt exact de pe baltă. Niciodată că mi-a zis X, mi-a zis Y sau am văzut eu la televizor. Niciodată. Mă duc și filmez exact adevărul. Mai am puțin. Am ajuns pe baltă. Aceasta este țeava, bineînțeles cu ghilimelele de rigoare, de care zice toată lumea că face legătura între Tunari și canala Ștefănești. Baraj în față, în față are un sorb care oprește toată mizeria, observați? Scânduri luate de apă, tot se oprește. Aceasta este țeava. Vă duc la călugăr, e puțin mai în față, nu e nicio problemă. Deci, unde vedeți țeava? Acesta este podul, tunarul în stânga, canalul în dreapta. Hai să vedem. Ce țeavă? Ce țeavă? Deci, este pod. Nu o să mă înșine aici. Mă voi duce pe jos. Deci,
podul care face legătura între Tunar și Ștefănești. Să vedem mai departe unde să e țeava. În fine. Deci ăsta este pod. Niciun caz țeavă. Multe păsări pe Tunari, la fel ca pe canalul la Ștefănești. Multe păsări. Asta tot la fel că mi s-a scris o groază de pești morți. O să mă duc și o să vă arăt. Am uitat-o. Acesta este călugărul. Stați ușor. Opa. De aici se dă drumul la apă. Are o sită jos, nu pot să aplic telefon. O sită jos în care dă drumul la în partea alaltă pe canalul Ștefănești. Nu știu dacă se văd păsările, dar o să mă apropii și o să vă arăt exact realitatea. Care e țeavă? Mizeria și peștele mort. Ok? V-am convins, da? Mergem mai departe. Să mai filmez o dată. Aceste crăci, aceste crăci pe care le vedeți, sunt rupte din pomii din stânga mea. Observați. Luându-le apa. Dar de dedesubt are sorb. Deci nu văd o mizerie, să zici că e sticle, peturi aruncate, cerceafuri, provere. Acestea sunt crești rupte din pom. Deci este pod, nu este treaba. Asta am vrut să... Și să mergem puțin mai departe. V-am intrat în stăgeasă, să intru pe baltă. Observați gardul. Uitați așa că vă arăt. Trebuie să fiu atent să nu iasă cineva. Deci acest gard este făcut pe lângă baltă. O să vă arăt până la ieșire. Mergem mai departe. Ca să poate filmez și aceste păsări. Să opresc mașina. Uitați să văd. Uite, a zburat. Rațe. Țuște. Nu știu dacă cât de frumos poate să fie. Câte păsări sunt pe această apă. Care am multe, foarte, foarte multe comentarii. Este poluată și peștele este mort deasupra. Mergem mai departe. Nu știu dacă se văd păsările. Nu știu dacă se văd țuștele. Uitați aici, în dreapta mea, sunt locuri de parcare. Adineară am făcut stânga pe baltă. Exact capătul bălții. Locuri de parcare, observați, în dreapta mea, păsări, hai să ne uităm, gard. Acesta este mal. Gard mai departe, chiar dacă mă prun, nu e nicio problemă. Dar foarte, foarte multe comentarii. Uitați, loc de pescuit, loc de pescuit, loc de pescuit. Cormorani. Nu am văzut niciodată, fac o paranteză, atâți cormorani ca anul ăsta. Că e canal, că e baltă, că e la buftea, am vrut să dau la pește o groază de cormorani. Uitați, loc de pescuit. Un crăcan, dacă se vede, puțin în fața mea. Uitați cum arată. La fel, în dreapta, ne uităm, locuri de parcare pentru mașini. Și înainte să putea intra frumos, dar acum a făcut și mai frumos. Dacă scria decât un singur om, nu era nicio problemă. Dar foarte multe comentarii. Mizerie, nu sunt locuri, n-am ce face. Hai să vedem. Deci,
șoseaua aceasta se duce până în capul bălții. O să vă arăt. Unde part? Nu știu dacă se vede. Undeva aici, în stânga, cineva a făcut un bazin de pescuit, trei iazuri, se poate pescui. Mă vreau să vă arăt, mi se spune mereu, domne, nu este mizerabil, nu e locul. Nu. Dacă nu mă înșel, această baltă s-a privatizat. Nu sunt sigur, dar o să uitați eu să vă spun. Uitați-vă dumneavoastră cum arată. Deci drum, locuri de parcare în partea de-aia. Mă îndrept spre capătul celălalt al bărții. Până acum n-am văzut nicio țeavă, nu am văzut mizerie. N-am văzut, sta să mă opresc ca așa pe vorbe. Multe vile în partea dreaptă. Multe vile. Se construiește foarte, foarte mult. Iar acestea. Ia, rătuște. Uitați-vă, unde este mizeria? Unde e peștere mort? Nu l-am văzut. Unde e? Ploaie, noroi, ca pe orice baltă. Dar, ca să parchez mașina și să stau lângă mașină, e pe partea dreaptă. Mergem mai încolo. Să construiește ceva aici. O, foarte tare. Ah, uite o cheie de bere. Deci potată lungimea. Dacă asta e mizerie. Și va lua, întotdeauna face curățenie. Pe aici plăteam 10 lei pentru curățenia bălții. Să ajungi în partea elaltă și gata. Am ajuns în partea elaltă, taman să vă arăt rățuștele cu apă. Hai să vedem o parte asta la altă țeavă. Gardul, v-am arătat, este dintr-o parte în alta a bălții, balta fiind foarte mare. Acela este un pod, în niciun caz o țeavă, care leagă Tunariu de Dimieni. Observați, pod. Ca întotdeauna, țeavă este un fel de sită jos care nu dă voie mizeriei să treacă. Podul, drum. În niciun caz țeavă. Cam asta a fost. Cauza, v-am spus, niciodată nu pot vorbi decât în momentul în care ajung pe baltă, în momentul în care văd cu ochii mei, nu a fost acum câțiva ani. Cine mi-a scris acum câțiva ani a avut dreptate, s-a deversat de la aeroport, dar de atunci a trecut mult timp. Pește, rățuște, ce doriți.
gard și parcări, v-am arătat. Ei, cam asta, apa este foarte turbure, cam asta este diferența. Vă doresc, uite, termin acum, vede că vine primăvara, a început să vedeți că pomii. Vă doresc o zi frumoasă, numai bine!